Am pus prepelițele în noua lor căsuță. Am crezut că nu o să ajungă la mâncare, dar ele ajung. Foarte bine. Acum să le pun și apa. Ce stai acolo? Foarte bine. Ajung să mănânce. E foarte comodă cușca care am procurat-o. E ușor de scos, de curățit. Este foarte comodă.